Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta Asus 360 Camera. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum, haideți să deschidem cutia împreună. Imediat ce ridicăm capacul acestei cutii, suntem întâmpinați de documentația camerei, documentație ce nu este deloc una stufoasă și vă recomand să o citiți. Mai departe, avem doi conectori. Unul micro USB, care este acesta, pentru conectarea la un telefon cu port micro USB, și mai avem unul USB Type-C, pentru conectarea, evident, la un telefon cu port USB Type-C. Și în ultimul rând, tot aici se află și camera, care este mică, are două lentile și în momentul în care va filma sau va fotografia, cele două imagini pe care le va capta vor fi lipite undeva la mijloc și astfel se va crea efectul de 360 de grade. Dar mai multe despre această cameră imediat. Și pentru a vă bucura de cameră, tot ce trebuie să faceți este să descărcați aplicația Asus 360 Camera de pe Google Play Store și apoi să conectați camera la telefon folosind conectorul potrivit. În cazul nostru vom folosi conectorul micro USB pe care îl vom pune în baza camerei. Este important să îl conectați cum trebuie și apoi vom deschide aplicația și vom conecta camera direct la telefon. Odată ce am conectat camera la telefon, așteptăm ca aplicația să recunoască camera și imediat vom fi gata să o folosim. Asus 360 Camera funcționează pe baza a două camere cu senzori de 5 megapixeli și unghi foarte larg de vizualizare, mai exact de 210 grade, ce captează imagini cu un aspect deosebit. Aplicația vă permite să folosiți camera în diverse moduri, oferind astfel utilizatorului un infinit de posibilități creative când vine vorba de a capta imagini. Imaginile, odată ce au fost captate, pot fi manipulate și procesate chiar din aplicația celor de la Asus și după ce sunteți mulțumiți de rezultat, pot fi share-uite direct pe rețelele favorite de socializare. Asus 360 Camera este o alegere excelentă pentru cei pasionați de realitate virtuală sau pentru cei ce își doresc să abordeze un stil nou de fotografie. Și nu în ultimul rând, camera este capabilă să facă și live stream în 360 de grade, oferindu-le celor ce vă vizionează o experiență complet imersivă. În concluzie, Asus 360 Camera este un gadget cel puțin interesant, ce se atașează în portul de încărcare și de transfer date al telefonului mobil, fie că vorbim aici de un port USB Type-C, fie de unul micro USB. Această cameră este compatibilă cu amândouă și va înregistra pe telefon imagini în 360 de grade, fie că vorbim aici de fotografii sau de clipuri video. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și link-uri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă! La revedere!